Pe blestarul cel odrăznit al ortodoxiei și pe întăritorul dreptei credințe, pe Sfântul Ierarh Gavril, cel ce s-a arătat bisericii ca un soare prea luminos, în zilele cele mai de pe urmă, adunându-ne cântări de laudă să-i strigăm. Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudate! Din copilărie ai iubit pe Dumnezeu și cu tot sufletul de El lipindu-te, ai căutat ca neprihănită să-ți păzești curăția ta și astfel de săvârșit să placi celui prea înalt, pentru care noi te lăudăm așa. Bucură-te, vlăstar ales al ortodoxiei, bucură-te că tinerețea ai păstrat-o în curăție, bucură-te, odraslea părinților credincioși, bucură-te că ai căutat a urma lui Hristos, bucură-te, suflet iubitor de Dumnezeu, bucură-te că ai respins căile celui rău, bucură-te, minte luminată de Duhul Sfânt, bucură-te că te-ai nevoit pentru a-L dobândi pe pământ, bucură-te, suflete dornic de cele cerești, bucură-te că ai urât cele deșarte și lumești, bucură-te că din tinerețe ai căutat adevărata înțelepciune. Bucură-te, lucrător al faptelor bune. Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudate! În tinerențe urmând calea cea bună și lucrând bunătățile cele adevărate, te-ai îngrijit să dobândești de la dascălii cei adevărați cunoștințe bogate, dar și cugetare smerită care te-a însoțit toată viața, cântând lui Dumnezeu Aleluia! Căutând adevărata înțelepciune, începutul căreia este frica de Dumnezeu, te-ai dăruit pe sine-ți în căutarea acesteia, iar prin osteneri și nevoințe ai înmulțit talentul cel dat ție de stăpânul tuturor, pentru care, cinstindu-te, noi te lăudăm așa. Bucură-te, lucrător al bunătăților celor adevărate, bucură-te, căutător de cunoștințe bogate, bucură-te, pildă de cugetare smerită, bucură-te, minte de har sfințită, bucură-te, iubitor al vieții curate, bucură-te, chip plin de bunătate, bucură-te, fire liniștită și blândă, bucură-te, ucenic plin de râvnă, bucură-te, făclie prea luminoasă,
bucură-te, candelă, cu unde lemn aleasă. Bucură-te, mlădiță iubitoare de nevoință, bucură-te, piatră tare în credință. Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Căutând desăvârșita slujii Mântuitorului tuturor, ai ales calea cea îngustă, primind chipul îngeresc, ca nu numai cu cuvântul, ci și cu fapta să fii ostaș ales al lui Hristos Dumnezeu, cântându-i Aliluia. Primind asupra ta jugul cel bun și ridicând pe umeri povara cea ușoară, Părinte ierarhie Gavril, din tinerețe te-a adus pe tine ca dar lui Dumnezeu, de care noi, minunându-ne, te lăudăm așa. Bucură-te că pentru Hristos ai lăsat casa părintească, bucură-te că ai ales viața monahicească, bucură-te că te-ai ostenit pentru cele călugărești, bucură-te că ai căutat totdeauna la cele cerești, bucură-te că te-ai nevoit pentru mântuirea sufletului, bucură-te că ai respins semeția cugetului, bucură-te că te-ai arătat stâlpa al înfrânării, bucură-te surpătorul învârtoșării, bucură-te păzitorul poruncilor dumnezeiești, bucură-te că prin răbdare ai surpat cursele diavolești, bucură-te că ai supus trupul sufletului, bucură-te că omoară de învățături ale Duhului, bucură-te, Sfinte Părinte Gabriel, ierarhie prea lăudate. Umbrit ai fost de puterea lui Dumnezeu, Părinte, când ai fost ridicat la treapta preoției și te-ai arătat slujitor vrednic al tainelor lui Hristos, nevoindu-te ai plăcea lui cântând, Aliluia. Ostenindu-te în multă nevoință, ai sporit în smerenie credință și rugăciune și ai arătat multă râvnă la ascultarea încredințată ție, de asemenea tinerilor învățăturile cele folositoare, pentru care noi cu bucurie îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, făclie din lumina lui Hristos aprinsă, bucură-te, inimă de care încinsă, bucură-te, slujitor vrednic al adevărului, bucură-te, propovăduitor iscusit al cuvântului, bucură-te, semănător al învățăturii adevărate, bucură-te, hrană pentru cei flămânzi de dreptate, bucură-te, îndreptătorul credinței,
bucură-te, îndrumător iscusit în nevoință. Bucură-te, lucrător bun în via lui Hristos. Bucură-te, slujitor prea înțelept și credincios. Bucură-te, păzitorul predaniei sfinete. Bucură-te, risipirea învățăturilor greșite. Bucură-te, sfinte părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Viețuind în chip bineplăcut, părinte Gavril, ai fost chemat la înalta treaptă arhieriei, în care te-ai și ostenit cu mai multă râvnă spre harul cedație și pentru turma cea cuvântătoare. Noi însă, văzând minunata lucrare a lui Dumnezeu asupra ta, îl slăvim cântându-i Aleluia. Nevoindu-te ca un adevărat păstor, nu ai dat somn ochilor, nici odihnă trupului, căutând a-l urma pe păstorul cel mare, ce s-a adus jertfă de răscumpărare pentru neamul omenesc. Iar acum primește de la noi laudele acestea. Bucură-te, Părinte și Arhipăstor adevărat, bucură-te, Teolog de Har luminat, bucură-te că ai urmat pe mari părinți, bucură-te că ai cercetat pe mulți dintre sfinți, bucură-te, Păstor Harnic al turmei cuvântătoare, bucură-te, stâncă neclintită a bisericii drept slăvitoare, bucură-te, iubitor al rugăciunii curate, bucură-te, Teolog arătat prin fapte, bucură-te, îndreptarea multor rătăciți, bucură-te, mustrarea celor nelegiuiți, bucură-te, ridicarea celor căzuți la pocăineță, bucură-te, mângâierea celor aflați în suferință, bucură-te, sfinte părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Părinte Gavril, ca ierarh ai mijlocit cu o sârdie pentru turma cea cuvântătoare, iar prin cuvintele și faptele tale ai arătat că urmezi calea cea de mântuire, căutând întru toate să fii unealta, prin care Dumnezeu să-și facă lucrarea Lui, cântându-i Aleluia. Arătat tu te-ai cu adevărat stâlp neclintit și apărător al făgăduințelor tale date celui prea înalt, căci nici temnița, nici amenințările nu te-au putut înfricoșa, Părinte Ierarhie Gavril, pentru care noi te lăudăm așa. Bucură-te, Arhiereu luminat de Dumnezeu, bucură-te că te-ai împotrivit celui viclean și rău, bucură-te
că la încercări grele ai fost supus. Bucură-te că ai suferit pentru Hristos Iisus. Bucură-te că amară temniță ai răbdat. Bucură-te că în ispite nu ai cedat. Bucură-te, apărător al făgăduințelor date. Bucură-te că pe toate le-ai păstrat curate. Bucură-te că pe cei nelegiuiți ai iertat. Bucură-te, păstor smerit și îndurat. Bucură-te că la unitate ai chemat pe cei greșiți. Bucură-te că ai urmat calea arătată de sfinți. Bucură-te, Sfinte, Părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Suportând grele încercări, Părinte, și pentru toate mulțumind Domnului, ai fost rânduit ierarh al Ecaterinoslavului, unde cu multă dragoste și sârguință ai păstorit, zidind duhovnicește pe cei dornici de mântuire. Noi însă, văzând minunata ta lucrare, cântăm Domnului, aleluia! Cu totul te-ai dăruit lui Dumnezeu, vrednic făcându-te de chemarea ta, căci ai împodobit biserica lui Hristos cu slujbe în bună rânduială și ai îndreptat pe cei păstoriți să pășească drept pe calea cea mântuitoare a dreptei credințe. Iar noi, pentru toate cele făcute de tine, te lăudăm zicând. Bucură-te, o cârmuitor bun al celor sfinte, bucură-te, îndreptarea celor ce merg pe căi greșite, bucură-te, dascăl înțelept al preoților, bucură-te, povățuitor iscusit al monahilor, bucură-te, păstor adevărat al turmei cuvântătoare, bucură-te, strună a teologiei celei frumos glăsuitoare, bucură-te, ierarh milostiv și blând, bucură-te, trâmbiță a Duhului Sfânt, bucură-te, luminător al celor ce trăiesc în neștiință, bucură-te, întărire în dreapta credință, bucură-te, călăuză pe calea cea adevărată, bucură-te, îndrumător la viața curată, bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Chemat ai fost, Părinte Gavril, din Ecaterinoslav la păstorirea turmei celei cuvântătoare din cetatea Chievului, unde luminat fiind de dumnezeiescul har, ai căutat cu smerenie să te ostenești în ogorul Domnului, rămânând ascultător voii celei dumnezeiești și cântând lui Dumnezeu, aleluia! În toate ai căutat să vezi purtarea de grijă a lui Dumnezeu, Părinte, căci înălțat fiind, nu te-ai trufit și umilit fiind, nu te-ai deznădăjduit.
căci El smerește și înalță, mântuine sufletele dornice de veșnicie, pentru aceasta cântând să zice. Bucură-te, ascultător al voii dumnezeiești, bucură-te, revnitor după cele cerești, bucură-te, bucuria Ecaterinoslavului, bucură-te, lauda cetății Chievului, bucură-te, cuget smerit și cap sfințit, bucură-te, că înălțat fiind nu te-ai trufit, bucură-te, lucrător al rugăciunii curate, bucură-te, ochi veghetor în zi și în noapte, bucură-te, că înjosit fiind nu te-ai deznădăjduit, bucură-te, că răbdând cununa ai primit, bucură-te, Părinte și Ierarh adevărat, bucură-te, că mulțumire lui Dumnezeu pentru toate ai dat, bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudate. În vremuri tulburi ai fost rânduit de Dumnezeu în țara Moldovei, la păstorirea turmei de aici, nu te-ai înspăimântat de grele încercări, și răspunzând cereștii chemări, cu mulțumire ai cântat Domnului, aleluia. În greutăți și încercări n-ai slăbit, ostenindu-te pentru cei în credința sie, povățuindu-i și îndrumându-i să meargă în căile Domnului și cele plăcute Lui să facă, ca întărindu-ne în dreapta credință, să ia Hristos chip desăvârșit întru ei, pentru care noi îți cântăm așa. Bucură-te, slugă bună, care ai făcut voia Stăpânului, bucură-te, iconom înțelept al tainelor Domnului, bucură-te, lauda ierarhilor, bucură-te, bucuria cuvioșilor, bucură-te, măslin roditor de fapte bune, bucură-te, mireasma viețuirii creștine, bucură-te, slujitor neobosit al Evangheliei, bucură-te, iubitor al sfințeniei, bucură-te, lucrător al virtuților, bucură-te, încetarea patimilor, bucură-te, secure, care tai dreprinderile rele, bucură-te, flacără, ce arzi întinăciunile, bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudată. Îngreuiată de bătrânețe și prea ostenit fiind, n-ai luat în seamă slăbiciunea trupului, când ai fost chemat la o nouă slujire în Sfințita Mitropolie a Chișinăului, ca să aduni oile cele risipite și să întărești pe cei slabi în credință, ca împreună toți adunați fiind să cânte Domnului, aleluia. Thank you.
ca un adevărat slujitor care știe voia stăpânului său, a încurajat poporul deznădăjduit să ridice locașuri sfinte, iar pentru luminarea lui a întocmit tipărirea cărților folositoare de suflet. Pentru tineri ai deschis școli ca să învețe înțelepciunea cea mântuitoare a sfinților părinți, ca mai apoi să devină făclii prin care Hristos să fie slăvit. De aceea, cunoscând ostenerile tale, te cinstim grăind așa. Bucură-te întărirea celor slabi în credință, bucură-te lumină ce risipești întunericul necunoștinței. Bucură-te cărturare plin de înțelepciune, bucură-te comoară de fapte bune, bucură-te întemeietor de școli și dascăl minunat, bucură-te că pe tine la învățătura cea mântuitoare i-ai îndrumat. Bucură-te, ziditor de locașuri sfinte, bucură-te că tuturor ai fost ca un adevărat părinete. Bucură-te, povățitor nerătăcit al turmei celei cuvântătoare. Bucură-te, ierarh adevărat al bisericii, drept slăvitoare. Bucură-te, încurajarea celor deznădăjduiți. Bucură-te, mângâiere a celor lipsiți. Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, ierarhie prea lăudate. Toată mulțimea poporului propovăduiește ostenelile tale, cinstite Părinte, pe care l-ai săvârșit îndemnat fiind de iubirea lui Hristos. Și împreună adunați fiind, mulțumim Domnului cântând Aleluia. Iubind cu adevărat pre Dumnezeu, ai căutat ca în toate zilele vieții tale să slujești cu vrednicie și să vârși în călătoria cea pământească. Ai vestit tuturor, acum aștept foarte liniștit plecarea mea. De grabă vocea Domnului celui milostiv mă va chema, pentru care noi îți zicem unele ca acestea. Bucură-te, vestierie de daruri dumnezeiești, bucură-te că ai păstrat curat rânduielile bisericești. Bucură-te, păstor bun și iertător, bucură-te, suflet rănit de cerescul dor. Bucură-te, îți cântă mulțimea adunată, bucură-te că doar de la Hristos ai așteptat răsplată. Bucură-te, înălțime de puțin ajunsă, bucură-te, comoară în țarina inimii ascunsă, bucură-te în orice reveș ploaia cerească, bucură-te, fagure cu miere duhovnicească, bucură-te, temelia mitropoliei Chișinăului, bucură-te, întărirea cetății Hotinului, bucură-te, Sfinte Părinte Gavril,
ierarhie prealăudate. Cunoscându-ți sfârșitul, cu chipzuită dăruire, ai împodobit mănăstirea adormirii Maicii Domnului din Căpriana, de unde ai și plecat la doritul tău Hristos, căruia ai slujit toată viața, iar acum împreună cu cereștile cete, cântare aduci Domnului, aliluia. Mutându-te la cele cerești și învrednicindu-te de slava cea negrăită, îți aducem această smerită rugăciune, împletită din cântări duhovnicești, pe care primindu-o, cercetează pe fiii tăi, prin harul cel dație, și roagă-l pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele celor ce scânătă. Bucură-te, ierarhie de Duhul Sfânt luminat, bucură-te că de Hristos ai fost încununat, bucură-te că petreci în lumina cea neînserată, bucură-te, te fericește mulțimea toată, bucură-te, Cerescul nostru ocrotitor, bucură-te către Domnul pururea mijlocitor, bucură-te locuitor împreună cu sfinții ierarhi, bucură-te îți cântă ceata de monahi, bucură-te către Hristos al nostru rugător, bucură-te pildă de adevărat păstor, bucură-te, te laudă mulțimea fiilor tăi, bucură-te, Părinte, care porți grijă de noi, bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, ierarhie prealăudate. Pentru tot lăudate, Părinte Ierarhie Gavril, primește puțina noastră rugăciune pe care o aducem ție cu inimă înfrântă și smerită și mijlocește pentru noi la Mântuitorul Hristos să săvârșim calea vieții noastre în pocăință, ca învrednicindu-ne de cerească împărăție, să cântăm lui Dumnezeu cel slăvit în Sfânta Treime. Aliluia, aliluia, aliluia. O, pentru tot lăudate, Părinte Ierarhie Gavril, primește puțina noastră rugăciune pe care o aducem ție cu inimă înfrântă și smerită și mijlocește pentru noi la Mântuitorul Hristos să săvârșim calea vieții noastre în pocăință, ca învrednicindu-ne de cerească împărăție, să cântăm lui Dumnezeu cel slăvit în Sfânta Treime. Aliluia, aliluia, aliluia.
întru toate lăudate, Părinte, Ierarhie Gavril, primește puțina noastră rugăciune, pe care o aducem ție cu inimă înfrântă și smerită, și mijlocește pentru noi la Mântuitorul Hristos, să săvârșim calea vieții noastre în pocăință, ca învrednicindu-ne de cerească împărăție, să cântăm lui Dumnezeu, cel slăvit în Sfânta Treime, aleluia, aleluia, aleluia. Din copilărie a iubit pe Dumnezeu și cu tot sufletul de El lipindu-te, ai căutat ca neprihănită să-ți păzești curăția ta și astfel de săvârșit să placi Celui Preaînalt, pentru care noi te lăudăm așa. Bucură-te, vlăstar ales al Ortodoxiei! Bucură-te că tinerețea ai păstrat-o în curăție! Bucură-te, odraslea părinților credincioși! Bucură-te că ai căutat a urma lui Hristos! Bucură-te, suflet iubitor de Dumnezeu! Bucură-te că ai respins căile celui rău! Bucură-te, minte luminată de Duhul Sfânt! Bucură-te că te-ai nevoit pentru a-L dobândi pe pământ! Bucură-te, suflete dornic de cele cerești! Bucură-te că ai urât cele deșarte și lumești! Bucură-te că din tinerețe ai căutat adevărata înțelepciune! Bucură-te, lucrător al faptelor bune! Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudate! Pe vlăstarul cel odrăslit al Ortodoxiei și pe întăritorul dreptei credințe, pe Sfântul Ierarh Gavril, cel ce s-a arătat bisericii ca un soare prea luminos în zilele cele mai de pe urmă, adunându-ne cântări de laudă să-i strigăm. Bucură-te, Sfinte Părinte Gavril, Ierarhie prea lăudate! O, prea minunate Părinte, Ierarhie Gavril, primește cu milostivire rugăciunea noastră pe care cu dragoste o aducem ție. Auzi-ne pe noi, cei sărmani și neajutorați, care cu credință la tine cădem și cerem mijlocirea ta pentru noi la tronul slavei. Ca cel ce a iubit smerenia și desăvârșită ascultare, pleacă-te spre noi, cel lipsiți de toată fapta bună, cel ce din tinerețe te-ai dăruit pe sine-ți lui Dumnezeu și ai ales calea cea strântă ca să fii unealtă vie, prin care El, Făcătorul și Dătătorul a tot binele, să-și facă voia sa cea sfântă. Cu smerenie, plecând genunchii inimilor noastre, te rugăm, nu ne părăsi pe noi, care scăpăm la acoperământul Tău, și ca cel ce ai îndrăzneală
către atotmilostivul Dumnezeu, roagă-te să se mântuiască Sfânta sa Biserică și nevătămată să o păzească de schisme, erezii și dezbinări. Pe ierarhi să-i împodobească cu cununa păstoriei, pe monah să-i întărească în dreapta nevoință, căsniciile în dragoste și în unire să le ocrotească, locașul acesta și toate orașele și satele, de toată urgia să le ferească și cu rugăciunile tale să izbăvească din toate nevoile și necazurile pe toți cei care se roagă și aleargă cu credință la ajutorul tău. O prea minunate Părinte Ierarhe Gavril, roagă-te pentru noi Mântuitorului Iisus Hristos, ca în ziua venirii Lui să ne învrednicească de starea cea de-a dreapta împreună cu toți sfinții, care din veac i-au bine plăcut Lui în vecii vecilor. Amin.